În gară e un miros puternic de motorină arsă. Și observ că mai sunt locomotive care nu se conectează la linie de curent. Deci poluează. De exemplu, trenul care merge la aeroport. Locomotiva aia e veche, dar măcar conectată la electricitate. Pe când asta nu se vede fum, dar se simte mirosul. Mai ales când presiunea atmosferică e joasă. Și celălalt tren care merge la aeroport tot pare diesel. Cu locomotivă poluantă. Și ne otrovește pe toți. Și trenul ăla care pare frumos, nou, bine colorat, de fapt nu e electrificat. Și iată, face zgomot. Bine că zgomot poate să facă și locomotivele electrice, dar astea și poluează. Cel mai des poluanții nu se văd, se simt după aceea în starea sănătății. Suferă imediat astmatici și cei cu alte boli respiratorii. Dar în timp, suferim și noi ceilalți. Ia, se vede cum urcă aerul fierbinte din locomotivă. Dacă simte miros în gară de fum, probabil nu urcă foarte sus, că e vreme ploioasă. Și se întoarce în gară. Trebuie întrebată garda de mediu dacă n-ar trebui aplicate niște amenzi. Să intre cu locomotive diesel în inima capitalei. Nu e așa că crește mult nivelul de poluare? Cât niște tractoare sau tancuri. Și uite câtă lume inhalează fumul ăsta toxic.